Ei, iată la această oră, în direct cu noi aici la Galaxy FM, o altă glorie a stelei, este vorba de Ilie Bărbulescu, cel care, iată, este în direct cu noi în momentul de față și mulțumim pentru acest lucru. Bună ziua, Ilie Bărbulescu! Bună ziua! Ia spuneți-ne, cum vedeți situația stelei? Mai credeți în șansele ei de a se califica? Sunt foarte optimiști, am văzut în declarațiile care le-au dat în special conducătorii, să ducă acolo, să joace și să califice. Cu toate că este foarte greu, vă dați seama, dacă vei cu un handicap de 3 goluri, joacă și acasă, nu prea. Și mie mi s-au părut destul de organizați norvegienii. Au un joc bine pus la punct. Ați văzut foarte, foarte incisiv. Sunt dotalie care ați văzut de peste 1.75-1.80 care contează foarte, foarte mult. Mai am văzut la jocurile aeriene, dar ce m-a surprins la ei, ei au jucat un joc colectiv foarte bine. Așa este. Iar atacul stelei suferă vizibil în acest sezon, în aceste meciuri. Chiar dacă l-au adus pe Gregori Tade de la CFR Cluj. Da, aveți vezi frate și jocurile care le-am văzut confirmă ceea ce știm cu toții și ați observat și dumneavoastră. Deci este clar că șansele sunt destul de mici în ceea ce privește situația calificării pentru Steaua București. Apropo de ceea ce face Armata, iată, ieri s-a unit o galerie impresionantă, a fost prezentă la stadionul Ghencea. Cum vi se pare această situație? De altfel, foarte multe foste glorii ale stelei au fost prezente acolo, vorbind de Bumbescu și de ceilalți, să spunem, colegi de-ai dumneavoastră. Da. Acest proiect știam mai de mult, începe reorganizarea cu centrul de copii și juniori, care este un lucru foarte îmbucurător. Pentru că de acolo și-am dat seama, de acolo vin viitorii fotbaliști. Faptul că au luat în calcul și fostele glorii, împreună cu suporterii, cu galeria, cu cei care au luat destinele clubului momentan, am înțeles că au un proiect de a aduce din nou Steaua acolo unde, mai ales unde este locul, mai ales că ei au și brandul, au și sigla. Apropo de această convocare, de această, să spunem, reuniune a fostelor glorii de la Steaua București, ați fost sunat în vreun fel sau chemat acolo? Mi-a dat telefon Bumbescu, mi-a spus de ceea ce vor să facă, să realizeze acest, legat de acest proiect și săptămâna viitoare o să am o întâlnire cu toți care, mă refer de Doboj, de Zile, de Troi, de Bumbi. Toată lumea văd că este o treabă foarte serioasă. Doamne ajută, n-ar fi rău pentru noi cei care iubim Steaua București. În discuțiile pe care le mai purtam noi aici la radio, de asemenea când Steaua București avea meciuri, adică vorbim acum de FCSB, știm că erați invitați, practic în lojă, erați invitați la tribuna oficială, practic în ceea ce privea meciurile echipei Steaua București. S-a mai întâmplat în acest an același lucru? Ați primit, să spunem, invitații din partea oficialilor celor de la FCSB? Tot timpul. Nu a fost problemă de aceste jocuri și de invitațiile care ei ni le făceau. Deci să înțeleg că și ultima... Vă rog, da. Vă rog. Deci să înțeleg numai că și ei țin aproape de dumneavoastră, de fostele glorii. Da, da, da. Pentru că aici ce se întâmplă la ei,
la Clubul Armatei Steaua, care este, s-o iei din Liga 4-a, iară cu organizare, e păcat totuși că nu se înțeleg să ajungă, știu eu, la ceva care e benefic pentru ambele, să zic, ambele echipe. Una, că Steaua, care este Steaua, asta este, cealaltă, să vină cu spectatorii, centrul să rămână legat în Ghencea, să rămână legat de Steaua, și eu zic că atunci s-ar lămuri toate, dacă ar lăsa orgorile la o parte și ar bate palma, eu zic că ar ieși ceva frumos cum a fost odată. Și până la urmă ar fi ceva benefic pentru fotbalul românesc. Exact. Ilie Bărbulescu, mulțumesc tare mult pentru intervenție. Un pronostic pentru meciul de joi, dacă ne puteți da? 2-0 pentru Steaua. 2-0 pentru Steaua. Deci nu ne calificăm, dar câștigăm în Norvegia. Da, da. Doamne ajută! Mulțumesc tare mult și o zi frumoasă în continuare. Bine, să trăiți sănătate. Ilie Bărbulescu în direct aici la Galaxy FM. Iată, 2-0 pentru Steaua. Deci o să batem în Norvegia, dar nu ne vom califica. Ei, da, informații interesante și comentarii binevenite. Ținând cont de ceea ce vrea să facă Clubul Armatei, acea echipă de juniori și o selecție impresionantă, au anunțat ei, dar și o reuniune cu fostele glorii a echipei Steaua București din 86. Rămâneți cu noi, muzică bună și informații interesante și în continuare. Radio Galaxy, Super FM.